În urma concursurilor organizate pentru ocuparea funcțiilor vacante din fruntea Spitalului Județean Brăila, Alina Neacșu, Cristina Vronceanu și Dorina Dobre au fost desemnate câștigătoare. Cele trei au semnat contractele pentru ocuparea posturilor de director medical, director financiar contabil, respectiv director de îngrijiri medicale. Președintele Consiliului Județean, instituție ce are în subordine spitalul, are așteptări mari de la noua echipă managerială. Da, am discutat cu directorul medical, mi-a spus că este o echipă bună, că este mulțumit și acum, din punctul meu de vedere, aștept și rezultatele. Nu mai au niciun argument să spună că nu sunt în formație completă și rezultatele trebuie să vină pe parcurs, pentru că fiecare și-a asumat prin acest contract de management și anumite obiective de îndeplinit. Potrivit noilor contracte dintre spital și angajați, Consiliul de Administrație va face verificări și va supraveghea activitatea noilor directori pentru ca lucrurile să nu mai fie lăsate la voia întâmplării. Sunt făcute conform legii 95 și contractelor de management cu indicatori de performanță și cu clar la anumit interval de timp pentru a fi verificați de Consiliul de Administrație pe indicatorii pe care și-au asumat prin contractul de management.